Salutare Herghelie, bine ați venit la Coasta de Est, locul în care reveniți non-stop pentru fier, motoare și alte atelaje. Eu sunt Bogdan, gazda emisiunii de pe internet cu mașini, cum mi-ați zis câțiva dintre voi, și vreau să vă spun că statisticile ne-au băgat în depresie. Aproape 70% dintre oamenii care urmăresc chiar acest clip nu s-au abonat încă. Ce faceți, oameni buni? Ca să ne puteți ajuta să devenim mai buni și să facem treaba din ce în ce mai bine și să creștem împreună acest canal, apăsați butonul ăla și abonați-vă odată, că nu aveți nimic de pierdut, doar de câștigat. Și acum hai să vă zic cu ce ne confruntăm astăzi. Alin și Sorin Alternatoare au plecat cu chediul să ridice un butoi cu ulei. M-au sunat acum câteva minute că trebuie să plece Wissam urgent către ei cu 5 litri de ulei. Cu 5 litri. Și au plecat la câțiva kilometri. N-am idee de ce, dar nu miroase deloc bine. Știi pe aia din Hansel și Gretel? Știi? Auzi? Ce s-a întâmplat viața mea? Ia. Băi, ți-ai dat copiii acasă, fie al să fii curat. Haideți, dragilor. Dani! Bă, ăsta e Ray-Charles. Bă, pierde din asta? Așa ne-am dorit și noi, dar Fi dorit să fii curs de acolo, da? Bă, dar tu realizezi că noi l-am chemat pe Dragoș să ne aducă ulei să băgăm în chedii când noi avem 200 de litri de ulei aici? Și s-ar da să bine, un pic mai Cred că la cum arată asta, cred că e mai bună la ars. bună la da. Și cu mașina? Nu știu, mă, curge de spate, domnule. bănuim ceva retur turbo, ulei turbo, ceva. Nu ați pățit nimic pe dedesubt, nu? O singură chestie la un moment dat. Am dat o gropiță, dar am luat-o la modul cu 5 la oră. S-a lăsat, s-a înclinat un pic. Am trecut în continuare, totul Și normal. n-ați simțit că ați trăznit de Nu, n-a trăznit nimic și mi-am și băgat pe ea și baia e intactă, vine din spatele motorului de undeva de la turbo, din zona turbo. Ori returul de la turbo, ori ceva din carcasă, din ceva. Peripeții, bă, peripeții. Nu atinge ăla de soba? O lăsăm așa momentan sau mai aranjăm? Putem să mai dăm un pic gen. Hai. Bă, mult n-ar curge. Oprită, da, nu curge mult. I-a completat 1 litru 400 la intrare în voluntari. Ca să fie la maxim, eu. Problema care e? Deci 1 litru 400. Deci 1 litru În vreo 4 km. Acum nu știu cât are în motor, dar vedem. 4 la 4 km. Titlul clipului de azi. E bine, problema care este? Mașina de fabrică nu are senzor de nivel. Și atunci nu am putut să riscăm să zic, dacă mergem până să aprinde, că n-are nimic. S-a prindea direct cu roșu, că nu mai avem tensiune și era Bine, noi știm că motoarele astea... Puteam să venim cu cola până aici, dar am zis na. Așa merg dieselarele astea 1.9. Ziarele pronostic direct când te dai jos din mașină. Sper să fie doar furtunul de retur de ulei de la turbo, să nu aibă nimic turbină. Câți kilometri are turbina? Să aproximăm un 12. Deci am băgat 1,4 litri și am urcat de la minim la maxim la intrare în voluntari, vreo 4 km. Și acum e la jumătate. Deci n-a făcut atât de mult. Ai pus 1 litru jumate, bă. 1 litru jumate? Returul de la turbo. Hai să începem așa, aici. Da. Aici e mai mult sau mai puțin. După aici, uite. Începem. Nu mai ruginește neam asta. Începem. Și aici, aici. Deja începe. Cu picătura de ulei. Asta. Deci, Stai, luminează și pe aici un pic. cred că intră în top 2 cea mai... Ține mai în spate. Așa. Intră în top 2 cea mai mare pierdere. Ăla vine din furtun de aici. Opa. Pe aia nu mai e de retur. Aia nu mai e, dacă curge din furtun, nu mai are treabă cu returul. Luate o turbină, bă. Nu, am pus înapoi, nu pare să fie rupt. Nu e. E doar îndoit un pic de tot. Nu e. Nu e nici turul. Bă, s-a spart turbina. Gata, Spart opriți-vă. turbina? Da. Toată lumea s-a spart turbina, Da. dar noi am mers cu 2000 de ture. Tot, cel mai probabil când am luat groapa aia, tot în ăsta am dat în ceva.
Am dat în furtun. Pe când am dat în furtun am forțat ce în groapă turbo ai ceva. Am luat o groapă. Am luat o groapă, da. Micuță la 10 la oră Nici 10 n-aveam. și a coborât roata un pic. Da. Și după ce am parcat-o pe acolo am văzut uleiul. Că n-avea cum, a mers cu 30 la oră să spargă turbina din senin, așa, nu s-a spart la ture, luat o la groapă. ture. S-a luat o groapă, da. Atunci e de acolo, exact ce am zis-o mai devreme. Ți-am zis, Se bă, vede că s-ar fi atins furtunul ăsta? Păi Asta nu nu mai mai rău, am dai seama. seama. Oh my god, e clar. Da, uite acolo s-a agățat, uite aici. Și s-a dus în spate și înseamnă că a forțat în țevă, în cotul de la turbină și a rupt-o. Ai ventilite și ceva? Am auzit că dacă se face traseul destul de rigid, de la vibrații și așa se poate sparge carcasa, dar să iei o groapă și să se spargă, adică nu mă gândeam că așa funcționează, mă gândeam că fiind cuple, cauciuc, se preia undeva șocul ăla, nu mă gândeam că Sunt curios, sincer, să o dăm și jos. să vedem cum La arată. momentan o să scoatem mașina din motive de... Da, pe saltele. Suntem în ziua 2 și lucrurile nu arată atât de roz. Vrem neapărat să dăm cât mai repede jos turbina ca să vedem ce s-a întâmplat. Însă, avem așa, mașina imobilizată, mașina imobilizată, mașina imobilizată și acum avem și Passatul ăsta la care au venit piesele de la alternator. Trebuie să îl recondiționeze Sorinel imediat. Scoatem mașinile astea, urmează să băgăm una 4, trebuie să vedem dacă se potrivește scutul. Dacă se potrivește scutul și scăpăm rapid de ea, băgăm chediu și vedem ce mama naibii s-a întâmplat cu turbina. Da, se vede. Ai idee cum de scutul ăsta pentru protecție la motor acolo în fața aici? A sunat cineva și a zis că are nevoie de scut. Da, de ce să vă zic cum s-a întâmplat? Ia zi cum montăm ăsta. Clientul ne-a spus că are de schimbat urgent scutul de la motor. Ăsta de aici. Mie îmi pare... Da? Ăsta e în viață, da. Mie îmi pare ok. Și ăsta e mort. Dar are vreo problemă? Ăsta pe care ne-a spus că trebuie, nu are nicio problemă. Are toate și Bun. rubele. Aici sunt niște românești, dar stă cât de cât. Dar problema de fapt la mașina asta era aici. E partea asta laterală care din păcate a suferit. Du-te și tu până la Dedeman, ia un pumn de forante și îl face fratele tău să Da, stea aici. deci asta este încă o dovadă, oameni buni, rugăminte mare de tot. Dacă nu sunteți siguri de ce trebuie făcut, măcar solicitați o constatare. Pentru că suntem în situația în care am comandat degeaba și am așteptat câteva zile după scut și după niște piese și de fapt era altceva. Și la fel a fost și la acest Passat. Clientul ne-a solicitat înlocuire fulie alternator și am zis că totuși poate facem o constatare și era și fulia de la alternator, dar erau probleme mult mai mari și o să vedeți puțin mai târziu. Deci rugăminte mare, dacă nu sunteți siguri de problemele mașinii, solicitați-ne o constatare. Dacă e să comandăm piese, așteptăm și noi, așteptați și voi. Durează până vin piesele de la furnizor și ne trezim în situația în care nu rezolvăm problemele, din păcate. Bun, update-uri cu A4. Ăsta Ăsta e de aruncat la gume. Ăsta e off până vine toate altul. direcțiile. Problema este următoarea, ca să înțelegeți și voi. Nu se poate să fie off. Uitați-vă de ce. Nu e de glumă. Aici avem combustibil pe partea asta și ele oricum sunt cu un scop, se vă dați seama. Deci efectiv nu are cum să rămână așa, adică nu are cum să-și asume nimeni riscul ăsta, deci nu se poate pleca cu mașina. Punct. Când vă zicem în general nu puteți pleca cu mașina, trebuie să înțelegeți că e vorba de siguranță. Ce am făcut la restul? Aici, la ăsta, avea bumpii ăștia băgați în suport aici la cutie, dar ei au trecut prin material, să zic așa. I-am scos, i-am băgat și nu are nimic. Deci ăsta e întreg. Ăștia i-am băgat la loc, au niște cleme pe interior la bascule acolo. Aha. Și tot e în regulă. Deci ăsta era întreg, dar nu era Ăsta e întreg, poziționat ca lumea, iar scutul de care ne-a zis clientul, scutul principal, e impecabil, n-are absolut nimic. Ăsta trebuie schimbat lateral. Și acum trebuie să vedem, s-a comandat ăsta și așteptăm. Nu știm exact ce și cum, știm doar că e foarte important să fie pus. Motul, băgăm chediu.
Dă-i să dăm o tură rapidă să vedem ce fac băieții. Sorinel recondiționează alternatorul de la Passat. Cum merge? Bă, Bogdane, încerc și eu să fac ceva, dar nu mi este, mă, frate. De ce? Că lumea nu vrea, mă, să le facă la timp. Nu vrea, mă, să le facă la timp. Are kilometri mulți sau ce? Și kilometri destui, dar mulți. Și a dat niște semne, dar n-a fost băgat în seamă. Eu o să o zic corect. E vorba de conștientizare. Nu cred că nu vrea neapărat lumea. Cu ocazia asta, putem menționa și treaba asta. Dacă nu ai umblat la alternator electromotor și mașina are 200.000 de kilometri, vină la o revizie. 200 plus? E ok? Vi, da. Perfect. Să continuăm. Eu stăs în 3 ore, 2-3 ore. Mă ridic azi 2 ore și acum sunt 2 ore jumate până la 5. Deci zici că până în 5 e dată jos? Sper! Zi-mă aici și învârtim. Avem un Outlander. Da. Distribuție, ambreiaj, frâne, chestii. Și Dragoș a luat decizia de a nu da jos motorul pentru că era de data asta era mai mult de muncă. A mai fost o chestie care mi se pare că merită să amintim. La un moment dat a zis un urmăritor, dar de ce ați dat jos motorul? Ca să luați mai mulți bani. Decizia pe care o ia mecanicul legată de demontare și de modul în care se face lucrarea nu impactează în niciun fel costul clientului. Clientul primește costurile pentru lucrare, piese și manoperă și nu sunt afectate de stilul de lucru. Deci, Dragoș, a fost mai simplu așa, nu? S-a părut mie că e mai simplu, da. Până acum s-a dovedit că așa a fost, dar nu e valabil pentru toate, asta e clar. E cabrios sau e... Nu, e nou. La E92 ce aveți? Am făcut ambreiajul, am schimbat urechi la cutie. Acum vreau să schimb garnitura de baie. Și când îi schimb garnitura de baie, schimb și tampoane de la motor, că le leg împreună ca timp de lucru. O revizie la termoflot, revizie filtre și ulei. Un braț pe stânga față, că e schimbat decât unul, un burduf de planetară, curea alternator, lichid antigel, plăcuțe, discuri, saboți pe spate. Legenda spune că dacă îl mai las pe vălică 20 de minute va continua. Da, deci este o revizie masivă a acestei mașini. Revizie, reparație, nu-mi dau seama, reparație. Curățare, injecție. Da. Începem de jos. S-a întâmplat ceva? Hai să Am vrut să facem revizia și noi. de jos. Hai, mă, dă-i... Băi, dați drumul ușor. Deci, Cred că... uleiul care curgea nu era singurul care dispărea din motor. Ok. Deci s-a mai dus tu ceva să... Deci cam asta se întâmplă. Uite, ba, nu, doar vine. Uite aici. O chestie care ne confirmă că de aici s-a întâmplat ceva cu turbina. Era dubios, vezi să nu pice pe cameră. Era foarte dubios să pice doar după atâta timp și nici nu s-a dat, adică nu s-a mers cu cea mai mare presiune și s-a mers cu ea la drag sau ceva, a picat de la uzură. E bine așa? Da. Să nu cadă pe jos, să spară. Ok. Stai așa? Stă. Hai să vedem. Se demontează, mă. Se demontează. Galeria asta. Vedeți că n-arată atât de bine. Dar asta ce înseamnă? E o mașină care merge cu eghere funcțional. Deci, capacul jos. Hai la analiză aici. Hai cu apă asta. Deci, pune drept în picioare. Mă, că miezul n-are nimic. Mamă, e blocat. Nu stai, mă, de miez. E blocat miezul. Ok, și acum hai să... Mamă! Uite cum s-au strâmbat palele alea. Uite aici. Da. Ok, și acum hai să vedem și pe spate. Și nici așa asta. Ruptura. Unde? Uite aici. Uite aici. Deci, Pune-l jos așa. S-a crăpat, pune-l jos. dar asta știi ce înseamnă? Că s-ar putea să fi scăpat carcasa.
și să rezolvăm cu un miez. Dacă se găsește. Aici s-a măslat. Dar uite, îți poartă ce carcasa. Carcasa asta. miezul, da. Miezul ăsta, uite. Central. Se vede acum, da? Cred că e destul de clar. Partea bună s-ar putea să fie că a scăpat carcasa. Bine, nu știu exact cum... Dacă se găsesc, dacă nu se găsesc. Da. E nici cea mai Comună. comună, cel mai... Loțul ăsta. Păi și avem vreun plan, ceva, Bogdan? Da, sper că se încheie în curând episodul ăsta și cred că am apreciat să ne scrieți și nouă jos în comentarii ce e de făcut acum. Pentru că nu prea mi-e clar în momentul ăsta Da. care e pasul următor. Ori turbină. Dacă merită să luăm altă turbină Complet altă turbină. completă sau dacă merită să luăm doar central. Și să mergem tot cu turbina asta. Tu ce zici? Da. Scrii și tu jos în comentarii? Muci gust.